salut pe toți de la Oradea, în luna octombrie 2023, o vreme perfectă, am putea spune chiar vară dacă stăm la soare și suntem îmbrăcați în negru să atragem căldura, dar o vreme foarte, foarte frumoasă, o primăvară frumoasă și lungă la noi în Oradea. Am să vă prezint puțin femelele de la lotul de zbor pentru 2024, așa cum știți, noi concurăm doar femele și ceea ce vedeți aici este baia de care au avut astăzi parte. Porumbeii noștri primesc baie săptămânal, uneori chiar de 2 ori pe săptămână, de 3 ori pe săptămână, ori de câte ori porumbeii vor să facă baie, vă recomand să le faceți baie, le asigur o stare de sănătate bună, este un indicator al sănătății și al formei și în același timp este foarte important ca în această perioadă când porumbeii năpârlesc, atât penele mari cât și penele mici, să-i ajutăm să se curețe mai ușor și în același timp să le creăm o stare de relaxare. Întotdeauna porumbeii noștri primesc în apa de băut celebra sare Blue Salt, care nu cred că mai are nevoie nicio prezentare, fiind atât de mult iubită de porumbei. Deci obligatoriu punem asta în fiecare baie și din când în când, vă mai dau un tips acum, punem în apa de baie Impact aproximativ 5 ml la 10 litri de apă, 5-10 ml la litru de apă și vă spun acum un tips. Iodul se absorbe mult mai bine prin piele decât pe cale bucală. Deci puteți să folosiți această combinație și înainte de concurs, în ziua zborului sau în preziua zborului, depinde cum au porumbeii poftă de a face baie. Sare de baie cu Impact. Este un tips de care sunt convins că n-ați auzit și sunt convins că vă va ajuta să condiționați porumbeii și mai bine. Nu punem Impact la fiecare baie, mai ales din extrasezon. O dată pe lună este suficient și în sezonul de concursuri se poate pune săptămânal în apa de baie. Ajută porumbeii foarte, foarte mult. Și așa cum v-am spus, o să mergem înăuntru să vă prezint puțin starea porumbeilor. Ei sunt în plin proces de năpârlire, nu sunt extraordinar de frumoși și extraordinar de aranjați, dar pare că se simt bine noua crescătorie, mai ales că am reușit anul ăsta și să avem un campion național la general și să avem un loc 1 la Dresda. Deci se pare că funcționează sistemul și în noua crescătorie. Haideți să intrăm să vedem ce fac femelele noastre în perioada asta. Așa cum vă spuneam, femelele sunt acum în compartimentul puiilor. Au parte doar de relaxare și încercăm să le asigurăm cele mai bune condiții pentru o năpârlire foarte bună. Ele nu arată excepțional, ca să zic așa, în perioada asta. Cam toți porumbeii sunt destul de urâți în perioadele de năpârlire. Ea este campioana de la Dresda, locul 3 național, Dresda, și locul 1 județean cu un avans de 40 de minute. După cum vedeți, mai are încă 4 pene de năpârlit și bineînțeles că nu este foarte, foarte frumoasă. Dar vă recomand verificări de rutină a porumbeilor, să fiți foarte atenți la paraziții intestinali scuzați-mă, și la cei intestinali, la paraziții de pană, pentru că cel puțin în 2023 a fost un an în care a fost o implozie de astfel de paraziți la porumbei, cel puțin în zona noastră, și ar fi păcat ca penele noi să fie deja afectate de prezența acestora și să fie găurite. Urmărim mereu starea de sănătate a porumbeilor, felul de a fi a găinațului și ne sunt foarte utile benzile în acest scop, pentru că, dacă vii mai aproape, Cristi, să vezi, curățarea în primul rând se face foarte ușor și după aia ce vă arăt acum nu e foarte igienic, în schimb este un indicator a stării de sănătate. O să merg să mă spăl pe mâini după. Găinațul trebuie să fie bob, cu partea albă. Hei, sperioasă. Și așa puteți observa foarte ușor care este starea de sănătate a porumbeilor voștri. În această perioadă, porumbeii
mai ales dacă sunt separați, n-ar trebui să aibă probleme de găinați moale, găinați apos și așa mai departe. Dacă există exemplare care au această problemă, trebuie ori tratate, ori eliminate. Crescătoria să o urmăriți tot timpul, să fie bine oxigenată, să simtă aerul curat înăuntru în crescătorie. Lucrul acesta îl puteți vedea și pe felul de a fi a porumbeilor, nasurile porumbeilor, cât sunt de albe, ciocurile cât sunt de albe, nivelul de pudră care rămâne în baie sau pe haine când luăm porumbei în mână. Toate acestea sunt indicatoare a stării de sănătate a porumbeilor. Nu exagerați cu medicamentele. Dacă puteți să nu dați medicamente, nu dați deloc. Noi folosim un produs pe care l-am avut în test în acest an, l-am folosit tot anul și îl folosim și acum în perioada asta 2-3 zile pe săptămână. Este vorba de Magic, un produs care e chiar magic și ajută foarte mult și nu dăm porumbeilor niciun tratament. Și planul meu este pe viitor să elimin folosirea medicamentelor de tot. Stați-mă acolo. Da, aici o femelă deja aproape năpălită, ea e la pana nouă, pe corp deja schimbat. Puteți vedea când analizați starea de sănătate, ochii, cearcănele, să nu prezinte umflături, nasul alb, așa trebuie să arate un porumbel sănătos în acest moment. Hai. Mergeți afară. De ieri nu prea mai lăsăm porumbei afară, doar în trapă și în volieră. Avem totuși o femelă care e obișnuită să iasă afară prin trapă. O să închidem și trapa de azi încolo. Până la terminarea completă a năpârlirii, lotul de zbor va sta pe volieră și sperăm ca în 2024 să ne aducă rezultate măcar la fel de frumoase ca cele din 2023. Sper că v-a plăcut filmulețul prezentat de noi. Dacă nu v-ați abonat la canalul nostru, vă îndrum să o faceți. În același timp, v-aș fi recunoscător dacă ați trimite aceste filmulețe și prietenilor și colegilor columbofili din dorința de a învăța împreună. Iar dacă aveți sugestii despre ce ar trebui să facem în crescătorie și chiar despre ce filmulețe ar trebui să vă prezentăm, vă rog să le lăsați în comentarii. Vă salut cu drag de la Oradea și o toamnă frumoasă tuturor!